Bună ziua, domnule Ivașcu, mă bucur să ne revedem la dumneavoastră acasă, la Teatrul Metropolis. Și vă mulțumesc pentru că ați acceptat invitația noastră de a fi ambasadorul evenimentului Basque. În primul rând, este o onoare din partea voastră când îmi faceți această... În primul rând, este... Eu mă simt onorat când faceți această frumoasă invitație, pentru că... Cred foarte mult în potențialul și resursa voastră atâta vreme cât am și reușit să ne cunoaștem și cred că primul pas către tot ce ați face un efort de recunoaștere, cred că primul pas este să ne cunoaștem și mă bucur că ne cunoaștem și mă bucur că ne revedem. Și noi ne bucurăm. Da. Voi începe prin a vă adresa o întrebare. De unde această deschidere către tineri, către evenimentele pentru tineri? În primul rând, valoarea este în ceea ce cred eu că ar trebui să însemne investiția. Și anume, eu cred că voi reprezentați ceea ce mie îmi va da liniștea zilei de mâine. Asta odată. În al doilea rând, am spus întotdeauna și am bucuria de a mărturisi că ceea ce sunt astăzi se datorează întâlnirilor cu modelele mele și n-aș vrea să le enumăr acum, pornind de la mari actori și mari regizori cu care am avut onoarea să mă întâlnesc atât pe scenă cât și în viața personală și într-un fel de la fiecare să învăț câte ceva. Cred că n-aș fi fost astăzi nici jumătate din ceea ce sunt dacă nu m-aș fi întâlnit cu oameni cu mult mai multă experiență, nu mă refer la vârsta aici, care să-mi împărtășească din bunurile acumulate de ei în timpul pe care îl parcurseză. Și de asta simt nevoia unei relații firești, aceea că acum ajuns și eu într-un prag al maturității mele să mă întorc către cei care caută, către cei care la ora asta reprezintă ceea ce eram eu acum 20 ceva de ani, adică un om cu o verticalitate într-o căutare spre mai bine. Prin natura meseriei dumneavoastră, pentru că sunteți și profesor la UNEATC și la evenimentele la care ați participat, ați interacționat cu foarte mulți tineri. Ce ați dori să vedeți schimbat la ei? Poate în atitudine, în gândire? Mi-aș dori să aibă mai multă încredere. Una din marile probleme e că în sistemul nostru de învățământ ne acordăm prea mult timp asupra să înveți și la chimie și la astea, în loc să dezvolți mai mult latura vocațională și să încurajezi omul. Adeseori mi se întâmplă la facultate să spun, ai încredere în tine, nu te-am scos la lecție, ai venit aici ca să înveți. Și atunci, dacă depășim spaima că sunt scos la lecție și trebuie să fiu bun și ne învingem frica, frica de ridicol, frica de fiecare dintre noi având câte o anumită frică, cred că deplina încredere în ceea ce faci, în ceea ce vrei să devii, e scopul principal. Și asta este, dacă vreți un sfat, să crezi în tine, nu să fii încrezut. Trăim într-un secol al vitezei. Suntem asaltați cu informații de tot felul, mai calitative, mai puțin calitative, e discutabil, din toate părțile. Pe lângă încrederea în sine, de ce altceva ar trebui să ținem cont? Care ar fi cel mai important lucru pe care să-l avem în vedere? Poate unul din defectele tinereții pe care mi le asum este că nu am răbdare. Cred că ar trebui să învățăm și zona de răgaz. Aia în care uneori să spui, astăzi mi-acord o oră mie, nu celorlalți. Aia în care spui, ora mea, de la 3 la 4, uite că tot sunt liber, mi-ascult muzica mea, îmi satisfac tabieturile mele și rămân cu gândurile mele. Și o oră să nu răspunzi la telefon. După care, dacă e ceva urgent, le suni și așa mai departe. Dar să-ți acorzi ora ta. Asta simt, că de-aia spuneam că încep cu mine,
e o vină pe care mi-o acord și eu. Nu mi-o acord, având tot timpul treburile, de gând, tacatam, tacatam, mă întâlnesc cu mine pe drum, salut George, bună George, unde duci eu dincolo? Adică nu e normal să nu te împrietenești în primul rând și cu tine. Și cred că e un efort simplu, o oră dedicată ție, cu muzica ta, cu gândurile tale, indiferent când vrei să-ți iei ora aia, că e dimineața, că e seara, că e după amiază, în funcție de cum ai îți permite timpul pe care tu trebuie să ți-l faci. V-au trecut prin mână, să spunem așa, foarte multe generații de-a lungul timpului. Ați observat ceva comun între aceste generații, ceva ce s-a perpetuat de la o generație la alta? Da, într-adevăr, generații sunt foarte diferite. Ceva comun, pentru cei care au reușit, aș spune entuziasmul, care tradus înseamnă răsuflarea zeilor. Cred că un tânăr trebuie să aibă această calitate. Atunci când nu are nimic, trebuie să fie conștient că nici nu are nimic de pierdut. Deci trebuie să încerci orice. Și dacă e ceva, e mult mai grav când ești la vârsta mea, când lumea te mai recunoaște, zici, domne, să nu te dezamăgezi, că ai tot timpul tot felul de probleme de a nu interpreta lumea altfel, lucrurile. Dar țin minte că eu când eram tânăr, mă dădea profesorul afară din clasă datorită entuziasmului. George, potolește-te sau te dau afară din clasă. Deci mai bine spune potolește-te decât să spună hai mă, hai, hai. Cred că asta e o calitate, entuziasmul. Acum trebuie avut, pentru că va avea, din păcate, grijă viața și ceilalți să-ți estompeze acest entuziasm. Așa că mergi cu curaj, iar spun. Și asta e o latură aproape comună și asta apreciez foarte tare. Când nu intri de tânăr deja prea obosit, nu obosi. Am zis, are viața grijă de chestia asta, dacă nu au grijă ceilalți. Spuneți că unul dintre lucrurile pe care vi le reproșați este faptul că nu vă acordați suficient de mult timp. Da. Vă propun să ne întoarcem un pic în timp, în perioada studenției dumneavoastră și să-mi spuneți ce altceva ați dori să schimbați, dacă ați putea schimba ceva. Nu mi-aș dori să schimb, pentru că am împlinit anul ăsta, anul trecut de fapt, iată, am împlinit 20 de ani de la absolvirea facultății. Mulțumesc. Și de unde credeam că întâlnirea noastră va fi formală, căci fiecare s-a dus cu destinul lui, mai reușit, mai puțin reușit, cum e viața, ne-am trezit că o colegă ne-a făcut un mare cadou. A înregistrat toate examenele noastre de din anul 1 până în anul 4, cum făceam noi atunci. Atât de tare ce ne-am putut emoționa și ne-am dat seama cât de frumoși puteam să fim, tocmai în acest necunoscut care va fi urmat în ăștia 20 de ani, acum știm cum a fost istoria, încât, sincer, mi-aș dori să fiu student. Mi-aș dori să am aceeași normalitate. Mi-aș dori să fiu mai puțin precaut decât sunt acum. Deci de aia n-a schimbat nimic. Dacă ar fi să devin student, aș lăsa lucrurile așa cum eram. Eram pe vremea aia îndrăgostit de ceea ce urma să fac, de proiectele mele. Acum sunt un bătrân cu experiență, hârșit, nu numesc. Dar zic următoarea chestiune. Ce frumoasă este inocența. Și mă refer, inocență vine de la cuvântul alb și așa mai departe. Aia când foaia nu este deja cu prea multe vorbe, cu prea multe înscrisuri, când ea e o coală albă de care ne este întotdeauna frică, eu de-aia mi-e frică să scriu, pentru că văd coala albă și mă sperie. Mamă, cum e? Merită, pentru că până la urmă este opera ta, tu însuți fiind propria ta opera, și dar n-a schimbat nimic. M-aș duce cu același entuziasm în care aș aștepta ca profesor să spună, George, te pot să te dau afară. Și dacă tot ne-am întors în timp, spuneți-mi, vă rog, dacă vi s-a întâmplat vreodată să vă aflați într-o încurcătură personală și în care să apelați la talentele actoricești ale actorului George Ivașcu ca să ieșiți din acea încurcătură. Nu, pentru că am spus adeseori... Scuze. Nu-i nimic, eram student. Nu n-am apelat la asta pentru că eu cred că onestitatea profesiei noastre este doar pe scenă. De asta uneori mă deranjează când spui actor pe scena politică și mai departe. Nu e adevărat. Atenție!
personaj, vine la cuvântul persona, mască, formă. Dar poți să spui personaj politic, dar nu spui actor. Pentru că actorul își urmează de regulă rolul. Care rol, conform dicționarul explicativ al limbii române, înseamnă menire, virgulă, scop. Deci menire. Deci nu cred că trebuie. E adevărat, ce mi-a dat arta actorului, care înseamnă arta de a te emoționa. Deci nu actorii, actorii e o meserie. Iar orice profesie, orice meserie, înseamnă un ansamblu de reflexe condiționate. Arta actorului, dacă arta muzicianului înseamnă sunete, vibrații, muzică, note, dacă arta pictorului este culoarea, arta noastră este arta de a te emoționa în mod public, de a fi vulnerabil în mod public și de a emoționa. Asta este. În secundarea ce mi-am dat seama că poate ar fi bine la nivelul educațional, de aia spuneam, la nivelul învățământului, aia e programa școlară, ai de învățat chimie, mate, ce ai de învățat acolo, e în regulă. Programa educațională care s-ar baza pe vocație ar trebui să cuprindă și arta actorului. Aia în care să nu faci nimic altceva decât să înveți să comunici cu celălalt, să ai curajul să fii plâng la un interviu și ceea ce se numește trac, care tracul înseamnă emoție negativă, te blochează după, ah, Doamne, știam și știai, dar ești scolă la lecție, privești profesorul, are, n-are chef de tine și îți vin gândurile la parazite care încep să te blocheze și să nu mai ai o minte limpede. E, acest tip de artă a actorului te face să ai convingerea, domne, ăsta sunt, cu câștigurile, cu pierderile, cu convingerile sau lipsa de convingere și atunci să-ți asumi felul de a fi. Pentru că problema este la Hamlet. El spune a fi sau a nu fi. Și când vorbești de viața ta, nu poți să fii a nu fi. Și atunci n-am prea apelat la trucuri. Pentru că arta actorului nu este arta minciunii, este arta sincerității. Să ai curajul să fii tu, în mod onest, așa cum ești tu. Și cum adeseori le spun studenților că ce este energia, energia este, și voi direct în cameră pentru că este invenția mea personală și vă rog să notez toată lumea, energia este mc pătrat. Am spus eu sau Einstein, nu știu. În fine, deci am eu practic să-mi traduc acest mc pătrat, care m-ul este, și nu trebuie să-mi fie rușine de felul în care sunt și arăt, și trebuie să mă asum. Iar cele două ceuri, cele două viuri, sunt ăsta și ăsta. Dacă le pun în corelare și le împrietenesc a înțelege cu a crede, sunt un pic mai liniștit. Am spus și mai devreme, suntem asaltați de informații din toate părțile. Cu atât mai mult tinerii sunt dependenți de internet, au tablete, smartphone-uri, tot felul de gadget-uri. Merită să renunțe măcar o seară pe săptămână la toată această tehnologie și să se reîntoarcă în muzee, în teatre, în biblioteci? Răspunsul este da, evident. Și nu din oportunismul faptului că eu fac o artă vie numită teatru. Dar cei care au avut curiozitate să mai călătorească, o să vadă că în marile capitale, în marile orașe, sigur, există pub-uri și eu merg cu mare drag, există tot felul de zone de divertisment. Dar este imposibil ca în 365 de zile, și mă uitam, fie că se numesc francezi, englezi, eu fiind îndrăgostit mult de Londra, își fac acest cadou în 365 de zile, să meargă la un mare concert, la, uitați-vă, la tradiția vieneză, nu există. Sigur, zici, domne, e aceeași operă. Da, dar interpretarea e alta. Pentru că a fi interpret înseamnă a avea o părere despre. Deci, oamenii se duc și iată concertul de Crăciun de la Viena, este o tradiție deja. Dar totuși oamenii vin și văd diversele arte vii, care nu fac decât să te emoționeze, pentru că ăsta e rostul artei. Arta înseamnă, e o definiție pe care n-am dat-o, eu nu fac decât să fiu o curea de transmisie, să o spun mai departe. Arta este a cultiva frumosul din noi și din ceilalți. Nu poți să nu-ți faci viața un pic mai frumoasă, pentru că restul te îndeamnă să te grăbești, să nu-ți mai cunoști prietenul, semenul, pentru că da, te pup, ok, vorbim, ne vedem noi, nu eu. Deci nu merite să-ți consumi lucrurile. Și atunci, sigur că trebuie să-ți dai acest, ce spuneam la început, răgaz și pentru tine, pentru muzica sufletului tău, în primul rând, pentru că n-ai de unde acumula. De undeva trebuie să acumulezi și nu poți să acumulezi decât din lacrimile actorului respectiv, din starea lui de bine sau de ce s-a întâmplat, și atunci
e și tu energie. Pentru că, iar spuneam, noi suntem totuși energie. Și atunci, energia asta trebuie să încarce continuu. Și nu te poți încărca doar, și asta este una din, iarăși, problemele. Eu cred că electrocardiograma ne spune cel mai corect cum e. E așa viața. Și atunci, dacă tu cauți o constantă de genul, bă, eu merg în fiecare zi în același bar, mă văd cu aceiași tovară și beau aceeași băutură, mi se întâmplă doar același lucru, riscul este ca, într-un fel, să-ți limitezi viața. E păcat să nu fii deschis și către alte forme, către alte întâmplări. Nu știi. Numai schimbând locul poți să te îndrăgostești. Că nu știi, poate exact în locul ăla să întâlnești persoana pe care, dacă duci în același bar, s-ar putea să nu găsești aceeași, decât aceleași persoane. Să nu o găsești primarea, să n-ai, este să ai curiozitate. Iar și unul din apanajele, cred, și ar trebui să devină ale tine, să fii curioși. Hai să încerci și pe asta. În încheiere o să vă rog să retransmiteți tinerilor un mesaj și în mod special participanților Baschem, pentru că ei vor fi primii privilegiați care vor vedea acest interviu dumneavoastră. Da, spuneam că mesajul e simplu, cunoscându-vă deja. Că îi felicit pentru faptul că în căutarea lor își stabilesc singur propriul destin. Își caută din întâlnirile cu oameni ca mine, ca ceilalți din jurul lor, caută să-și găsească propriile repere și să-și formeze ei singuri viața, nu după cum am auzit, ci după cum văd și decid eu. Și asta e foarte bine. De-aia ziceam că trebuie să crezi în tine, trebuie să fii deschis către întâlniri și trebuie să cauți, să înțelegi și să crezi. Și atunci nu poate fi decât relația directă între om și om. Nea nu prea-mi place neapărat să transmit prin, cu toate că profesia mea spune faci film, faci televiziune, ci de-abia aștept să mă întâlnesc direct cu persoanele, să dăm mâna, să ne vedem ochii, să ne cunoaștem, să fim. Pentru că viața e scurtă și atunci căutați cât mai mult, pentru că veți găsi cu siguranță. Vă mulțumesc tare mult pentru, încă o dată, pentru că ați acceptat invitația noastră și pentru acest interviu. Eu vă promit că vom continua aceste inițiative pentru tineri și împreună cu dumneavoastră suntem siguri că vom reuși să schimbăm ceva. Și eu vă mulțumesc pentru că, schimbând voi, m-am liniștit. Are cine să mă treacă strada când voi fi un bătrân. Vă mulțumesc mult!